Motociclistul dă cu piciorul în câini de dragul distracției, fără să știe că Sylvester Stallone este proprietarul. Duminica după amiază în Los Angeles avea acea strălucire aurie caracteristică verii californiene. Un bărbat cu o prezență impunătoare, care amintea foarte mult de forța și carisma lui Sylvester Stallone, se plimba liniștit pe Sunset Boulevard împreună cu soția sa și cei doi tovarăși inseparabili, un cuplu de cățeluși adorabili care erau practic ca niște copii pentru cuplu. Avea acea prezență care nu trecea neobservată, înalt, puternic, cu trăsături marcante ce amintesc de vechii eroi din filmele de acțiune. Dar adevărata sa putere consta în privirea pătrunzătoare și în capacitatea de a evalua situațiile în câteva secunde. Ani dedicați afacerilor și practicării artelor marțiale îi formaseră nu doar fizicul, ci mai ales caracterul. Soția lui, o femeie elegantă și determinată, îl completa perfect. În timp ce se îndreptau spre benzinăria locală pentru a cumpăra câteva baterii, cuplul discuta despre planurile de viitor, pașii lor sincronizați de ani de companie. Cartierul e atât de liniștit astăzi, comenta ea, în timp ce căței alergau înainte, lesele retractabile permițându-le să exploreze fiecare colțișor al drumului. Bărbatul zâmbi, strângând cu afecțiune mâna soției. După ani de căsnicie, dezvoltaseră acea complicitate tacită care nu avea nevoie de cuvinte. Totuși, acea după-amiază liniștită era pe cale să ia o turnură neașteptată. Vuietul motocicletelor spulbera pacea momentului. Un grup de 5 motocicliști se opri brusc lângă benzinărie, motocicletele Harley-Davidson strălucitoare contrastând cu aspectul intimident al proprietarilor lor. Liderul aparent al grupului, un bărbat robust cu o geacă de piele neagră decorată cu embleme, care păreau să indice un club motociclist local, își fixă imediat privirea asupra cuplului și a cățeilor. Ei, ce avem aici?" Batjocori unul dintre motocicliști, un tânăr cu tatuaje care îi acopereau brațele. Cine a lăsat acești șoricel de geantă să pătrundă în teritoriul nostru?" Soția, instinctiv, îi trage pe căței mai aproape, în timp ce bărbatul își păstra postura calmă, dar vigilentă. Ani de experiență în situații tensionate îl învățaseră că adevărata putere constă în autocontrol. "Hai să ne ducem drumul," spuse el calm, vocea sa gravă purtând o autoritate naturală. "Nu căutăm probleme." Însă motocicliștii păreau să aibă alte planuri. Înconjurară cuplul, râsetele lor batjocoritoare, răsunând pe parcursul parcării aproape goale a benzinăriei. O doamnă în vârstă care se afla în apropiere, alimentându-și mașina, privea scena cu o îngrijorare vizibilă. "Ei, bunico, de ce nu te duci acasă să tricotai?" Te strigă un alt motociclist, făcând-o pe doamnă să se strângă de frică. În acel moment, bărbatul simțe acea schimbare familiară în interior, acel instinct protector care l-a ghidat întotdeauna în momentele cruciale ale vieții. Nu era vorba doar de el și soția sa acum. Era vorba de a apăra pe cei care nu se puteau apăra singuri. "Nu e nevoie de asta," spuse el, vocea sa căpătând acum un ton de autoritate care îi făcu pe motocicliști să ezite pentru un moment. "Doamna doar alimentează mașina, la fel ca orice alt client." Liderul grupului se apropie, zâmbetul său malițios dezvăluind dinți pătați de nicotină. "Și cine crezi că ești tu ca să ne spui ce e necesar sau nu?" Tensiunea din aer era palpabilă. Soția ținea strâns lesele cățeilor, care mârâiau în surdină, simțind ostilitatea din jur. La câțiva metri distanță, un angajat al benzinăriei privea nervos, degetul său plutind deasupra telefonului, pregătit să cheme ajutorul dacă era nevoie. "Hai să intrăm în magazin," murmură el către soție, conducând-o spre comoditatea benzinăriei. Dar motocicliștii blocară rapid drumul. "Nu acceptăm câini aici," declara liderul, mințind evident, deoarece un autocolant pet-friendly era clar vizibil pe ușa magazinului. Bărbatul își menținu calmul, deși mușchii săi erau încordați, gata să reacționeze dacă era necesar. De fapt, magazinul acceptă animale, este chiar acolo, pe autocolant. Unul dintre motocicliști, aparent cel mai impulsiv al grupului, se aruncă brusc spre soție, încercând să apuce lesele cățeilor. A fost prima și ultima greșeală a lui.
Într-o mișcare fluidă ce dezvăluia ani de antrenament în arte marțiale, bărbatul interceptă brațul agresorului înainte ca acesta să poată atinge soția sau căței. Cu o răsucire precisă, imobiliză motociclistul de pe peretele magazinului, menținându-l sub control, fără a exercita o forță excesivă. "Nu atinge familia mea," spuse el cu o liniște care făcea cuvintele și mai intimidante. Ceilalți motocicliști, surprinși de rapiditatea și eficiența acțiunii, se retrăgeau instinctiv. Liderul grupului, totuși, părea nerecunoscător față de umilirea unuia dintre bărbații săi. "Nu știi cu cine te bagi, prietene. Acest teritoriu este al nostru." Soția, demonstrând aceeași curaj ca și soțul, rămase ferm alături de el. Unul dintre căței mici profita de un moment de neatenție și mușcă cizma de piele a motociclistului imobilizat, stârnind în bărbat o serie de înjurături furioase. "Acel șoarece de geantă mi-a atacat cizma italiană," strigă el, încercând să se elibereze din strânsoarea fermă care îl ținea blocat. Atunci se auzi o nouă voce printre confuzii. "Ce se întâmplă aici?" Un bărbat înalt, cu părul cărunt și o postură ce radia autoritate naturală, se apropie de grup. Geaca sa de piele, diferită de celelalte, purta un ecuson care îl identifica ca președinte al clubului de motocicliști local. Liderul grupului se tensionă vizibil. "Nu te așteptam să vii pe aici." "Clar," răspunse președintele, cu răceală, ochii săi evaluând scena. "Voi vă ruinați imaginea a tot ce reprezintă motocicliștii. Noi nu intimidăm familiile sau vârstnicii." Bărbatul eliberă încet agresorul imobilizat, dar rămâne în alertă. Președintele clubului se apropie de el, întinzând mâna într-un gest de pace. "Îmi cer scuze pentru comportamentul acestor băieți. Sunt o facțiune care a provocat probleme de ceva vreme," explică președintele. "De fapt, venisem exact să-i confrunt din cauza unor plângeri pe care le-am primit." Dinamica situației se schimba complet. Motocicliștii, acum clar incomozi de prezența președintelui clubului, începeau să se retragă spre motocicletele lor. Dar liderul avea un ultim as în mânecă. "Ce ziceți să rezolvăm asta ca niște bărbați?" propunse el, un zâmbet malițios pe buze. "În seara asta la clubul abandonat, noi aducem cei mai buni piloți, tu aduci curajul și căței tăi. Să vedem cine conduce cu adevărat în acest cartier." Soția strânse brațul soțului, îngrijorată. "Nu trebuie să le demonstrăm nimic, dragule." Președintele clubului interveni din nou. "Suficient, ați provocat destule probleme pentru astăzi." Dar bărbatul, surprinzând pe toți, făcu un pas înainte. "La ce oră?" "La miezul nopții," răspunse liderul grupului, evident mulțumit. "Să nu întârzi, dacă ai curaj să apari." În timp ce motocicliștii plecau, președintele clubului îl trage deoparte pe bărbat. "Nu trebuie să faci asta. Acești băieți sunt o problemă, dar mă pot descurca cu ei prin canalele potrivite." Bărbatul zâmbi, acel zâmbet încrezător pe care soția lui îl cunoștea atât de bine. Uneori trebuie să înfruntăm anumite situații direct pentru a rezolva probleme mai mari. Soția, încă ținând căței, care acum erau mai calmi, se apropie. "Ce plănuiești?" "Ai încredere în mine," răspunse el, sărutându-i ușor fruntea. "Se întâmplă ceva mai important aici și trebuie să aflăm ce anume." Președintele clubului îl privi pe cuplu pentru un moment, o expresie gânditoare pe fața sa încrețită. "Nu ești doar un om obișnuit, nu-i așa?" "Să spunem că am experiență în a face față situațiilor complicate," răspunse, ca el enigmatic. "Și ceva îmi spune că acest grup este implicat în mult mai mult decât simpla intimidare a pietonilor." Soarele începea să apună pe orizontul Los Angelesului, pictând cerul în nuanțe portocalii. În timp ce cuplul intra în cele din urmă în magazinul de conveniență pentru a cumpăra bateriile care îi aduseseră acolo de la început, o nouă poveste era pe cale să se dezvăluie, o poveste care urma să depășească cu mult un simplu conflict între un bărbat și un grup de motocicliști dezordonați. Cuplul se întoarse acasă cu căței mici, purtând nu doar bateriile pe care le cumpăraseră, ci și greutatea unei decizii importante. Bărbatul, cu experiența sa de ani de zile în gestionarea situațiilor tensionate, știa că era ceva mai mare în spatele comportamentului acelui grup de motocicliști. "O să cercetez puțin despre acest club," îi spuse el soției,
așezându-se în fotoliul său preferat, cu căței acomodați la picioarele lui. Vocea lui păstra acea calm caracteristic, chiar și în momente de tensiune. Ceva mi se pare ciudat la modul în care se comportă în cartier. Soția, pregătind ceai în bucătăria alăturată, își exprima îngrijorarea. Mi-e teamă de ce se poate întâmpla la această întâlnire. Acei oameni nu mi se par de încredere. Exact de aceea trebuie să merg, îi răspunse el, privind fix spre fereastra care dădea spre strada liniștită. Dacă nu înfruntăm situația, acum ei vor continua să intimideze alte persoane, alte animale. Cu determinarea care îl caracteriza, începu să efectueze câteva apeluri telefonice. Ani de afaceri de succes îi oferiseră o rețea de contacte valoroasă și, în mai puțin de o oră, obținuse informații semnificative despre clubul de motocicliști și istoricul său în zonă. Descoperi el că președintele clubului era un om respectat în comunitate, cunoscut pentru organizarea de evenimente caritabile și pentru menținerea unei politici stricte împotriva oricărui tip de violență sau intimidare. Grupul disident însă apăruse recent, provocând probleme nu doar locuitorilor, ci și reputației propriului club. Pe măsură ce după amiaza avansa, bărbatul hotărâ să viziteze clubul oficial de motocicliști. Se îndreptă spre locul respectiv, un hangar mare reamenajat care servea drept sediu al grupului, unde găsi un mediu surprinzător de primitor. Canapele de piele bine, întreținute, fotografii vechi pe pereți și trofee de la competiții trecute creau o atmosferă care îmbina nostalgia cu respectul. Președintele clubului îl întâmpină cu o expresie serioasă. Mă așteptam să vii, îi spuse el, indicându-i un scaun. Trebuie să discutăm despre ceea ce se întâmplă cu adevărat. Atunci începu să se dezvăluie adevărata poveste. Grupul disident nu provoca doar probleme întâmplătoare. Ei intimidau sistematic locuitorii și comercianții din cartier, în special pe cei care se plimbau cu animalele de companie. Scopul? Să forțeze închiderea unităților pet-friendly și să preseze proprietarii de animale să se mute din zonă. Ei au interese imobiliare în zonă, explică președintele, vocea lui încărcată de îngrijorare. Vor să descaracterizeze cartierul, să-l facă mai exclusiv, fără prezența animalelor pe străzi și în magazine. Bărbatul ascultă atent, confirmându-și suspiciunile. Nu era vorba doar de un grup de motocicliști aroganți, era vorba despre lăcomie, putere și distrugerea unei comunități care se construise în jurul dragostei și respectului pentru animale. Provocarea din seara asta, continuă președintele, nu este despre o competiție de motociclete sau o demonstrație de forță. Probabil plănuiesc ceva pentru a intimida și mai tare locuitorii, folosindu-vă pe voi drept exemplu. Atunci să folosim asta în avantajul nostru, răspunse bărbatul, privirea lui determinată reflectând ani de experiență în transformarea situațiilor adverse în oportunități. Dacă vor un spectacol, le vom oferi unul de care nu se vor uita niciodată. În timp ce soarele se ascundea, aruncând umbre lungi prin ferestrele clubului, cei doi bărbați începeau să elaboreze un plan. Nu urma să fie o demonstrație de violență sau forță brută, ci o strategie inteligentă pentru a expune adevăratele intenții ale grupului disident și pentru a proteja comunitatea pe care amândoi, fiecare în felul său, o juraseră a o apăra. Înapoi acasă, bărbatul o găsi pe soția sa așezată în grădină, jucându-se cu căței. La vederea lui, ea realiză imediat că ceva se schimbase. Era un scop nou în privirea lui, o determinare și mai puternică decât de obicei. Ai descoperit ceva?" întrebă ea, cunoștințele despre expresia soțului fiind bine adânc, înrădăcinate. Am descoperit că seara asta nu va fi doar despre noi sau despre cățeii noștri, răspunse el, așezându-se lângă ea. Este despre o întreagă comunitate care are nevoie de ajutor. Cățeii mici, simțind seriozitatea momentului, se apropiară de cuplu, ca și cum ar fi înțeles că făceau parte din ceva mai mare. Bărbatul mângâie capetele lor, un zâmbet blând apărând pe fața lui marcantă. Seara asta, spuse el, vom arăta că adevărata forță nu stă în intimidare, ci în unitatea oamenilor care apără ceea ce este corect. Pe măsură ce se apropia noaptea, planul începu să prindă contur.
Bărbatul, soția lui și tovarășii lor canini inseparabili nu vor fi singuri la întâlnire. Președintele clubului oficial reușise să mobilizeze discret cei mai de încredere, membrii, poziționându-i strategic în jurul locației stabilite. "Ține minte," îi spuse el soției, în timp ce se pregăteau să plece, "seara asta nu este despre confruntare, ci despre expunere." Locul întâlnirii era un vechi hangar, industrial, pereții săi metalici, reflectând lumina argintie a lunii. Când cuplul ajunse acolo punctual la miezul nopții, găsi grupul disident deja așteptându-i, motocicletele formând un semicerc intimidant. "Deci chiar ai avut curajul să apari," provocă liderul grupului, zâmbetul său arogant, mascând o surpriză clară față de prezența cuplului. Bărbatul coborî calm din mașină, ajutându-și soția și căței să facă la fel. Prezența lui radia o încredere liniștită, care îi făcu pe unii dintre motocicliști să se miște inconfortabil din pozițiile lor. "Provocarea," anunță liderul grupului, "este simplă. Un curs de obstacole. Cățelușii voștri împotriva motocicletelor noastre. Dacă pierdeți, nu mai apăreți niciodată în acest cartier." Atunci bărbatul lăsă să-i apară un zâmbet ușor pe față. "Înainte să începem," spuse el, vocea lui răsunând în hangar, "de ce nu discutăm despre adevăratul motiv din spatele tuturor acestor lucruri?" Liderul grupului încruntă sprâncenele, aroganța lui dând loc unei îngrijorări subtile. "Despre ce vorbești?" "Vorbesc despre planul vostru pentru cartier," răspunse bărbatul, făcând un pas înainte. "Despre cum ați intimidat locuitorii și comercianții, în special pe cei cu animale de companie, totul pentru a forța devalorizarea proprietăților." "Da," murmur de surpriză străbătu grupul de motocicliști. Clar, nu toți erau conștienți de planul complet al liderului lor. "Și nu este doar atât," continuă bărbatul, vocea lui acum purtând o autoritate ce impunea atenție. "Ați folosit numele unui club de motocicliști respectat pentru a acoperi activitățile voastre. Atunci luminile din hangar se apriniră complet, dezvăluind nu doar membrii clubului, oficial poziționați strategic în jur, ci și mai mulți locuitori ai cartierului, care fuseseră victimele intimidărilor grupului. Președintele clubului oficial păși înainte, însoțit de alți membri respectați ai comunității. "S-a terminat," spuse el către liderul grupului disident. "Avem toate dovezile activităților voastre, inclusiv documente care arată implicarea voastră cu speculatorii imobiliari." Cățelușii cuplului, parcă simțind schimbarea. Din atmosferă, rămâneau atenți, dar calmi lângă stăpânii lor. Unul dintre ei chiar își mișcă coada, ca și cum ar fi știut că dreptatea se face. "Aveți două opțiuni," spuse bărbatul, vocea lui menținând acea calm caracteristică. "Puteți părăsi cartierul în mod pașnic, abandonând planurile voastre de intimidare, sau puteți înfrunta consecințele legale ale acțiunilor voastre. Alegerea este a voastră." Liderul grupului, văzându-se acaparat și abandonat de unii dintre proprii săi oameni care începeau să se retragă, realiză că subestima complet adversarul. Nu se confruntă doar cu un bărbat și cu câinii lui, ci cu cineva care transformase o simplă provocare într-o oportunitate de a apăra întreaga comunitate. "Nu s-a terminat," amenință el, deși vocea lui nu mai avea încrederea de altădată. "Dimpotrivă," răspunse bărbatul, "s-a terminat exact acum. Și în cel mai bun mod posibil, fără violență, ci doar cu adevărul care iese la iveală." Soția, care urmărea totul cu un amestec de mândrie și ușurare, se apropie de soț, căței urmându-i fidel pașii. Împreună reușiseră să înfrunte nu doar o amenințare personală, ci să ajute la protejarea a ceva mult mai mare, dreptul unei comunități de a trăi în pace, alături de animalele lor iubite. Răsăritul în Los Angeles aducea cu sine o atmosferă diferită. Bărbatul privea răsăritul de pe veranda sa, cei doi cățeluși mici dormind liniștiți la picioarele lui, în timp ce soția se apropia cu 2 cești de cafea aburindă. Evenimentele din noaptea precedentă încă răsunau în mințile lor, dar acum cu un sentiment de împlinire. "Știai de la început că era ceva mai mult, nu-i așa?" întrebă ea întinzându-i una dintre cești.
Privirea ei dezvăluia o combinație de admirație și înțelegere. Oamenii ca aceia au de obicei motivații care merg dincolo de simpla intimidare, răspunse el, vocea lui gravă purtând experiența a ani de zile de observare a naturii umane. Dar niciodată n-am imaginat că vom descoperi o conspirație atât de elaborată. Președintele clubului de motocicliști sunase mai devreme, informând că vestea se răspândea deja prin comunitate. Grupul disident, expus în adevăratele sale intenții, își pierduse complet puterea de intimidare. Mai mulți dintre membrii săi, la aflarea adevăratului plan din spatele acțiunilor liderului, au decis să se desprindă de grup. Cel mai important, continuă bărbatul mângâind unul dintre căței care tocmai se treziseră, este că oamenii nu mai trebuie să se teamă să se plimbe cu animalele lor prin cartier. În acea dimineață, parcă pentru a confirma cuvintele lui, străzile cartierului dobândiseră o nouă viață. Familii întregi ieșeau să se plimbe cu animalele de companie. Vârstnicii se plimbau liniștiți alături de tovarășii lor, canini, iar magazinele pet-friendly își expuneau cu mândrie autocolantele de bun venit pentru animale. Cuplul hotărâ să facă o plimbare matinală proprie, întorcându-se la aceeași benzinărie de unde totul începuse. Doamna în vârstă care fusese intimidată în ziua precedentă era acolo de data aceasta, însoțită de un mic pudel. "Mulțumesc," îi spuse ea la vederea lor, ochii ei strălucind de recunoștință. "Am aflat ce ați făcut pentru noi toți." Bărbatul doar zâmbi, acel zâmbet senin care îmbina atât de mult forța cu bunătatea. Soția, simțind momentul, îi strânse mâna mai tare în timp ce cățeii mici își mișcau coadele ca și cum ar fi înțeles importanța acelei întâlniri. Pe parcursul zilei, tot mai multe povești începeau să apară. Comercianții locali dezvăliseră cum fusese presionați să își îndepărteze autocolantele pet-friendly. Locuitorii împărtășeau experiențe de intimidare pe care le trăiseră. Fiecare mărturie confirma că acțiunea cuplului demontase nu doar un grup de motocicliști răutăcioși, ci o adevărată rețea de manipulare și coerciție. Președintele clubului oficial de motocicliști organiză o întâlnire comunitară la sfârșitul acelei după amiezi. Sala clubului, cândva privită cu teamă de unii locuitori, se transformase într-un spațiu de sărbătoare și unitate. Oamenii și animalele lor au fost întâmpinați cu căldură, simbolizând o nouă eră de integrare în comunitate. Acest club a fost dintotdeauna despre familie, respect și comunitate, declara președintele, vocea lui plină de mândrie sinceră. Și astăzi, datorită curajului unui cuplu și al tovarășilor lor patrupezi, putem reafirma aceste valori. Bărbatul, chiar dacă era obișnuit să rămână discret, nu putu să nu zâmbească văzând transformarea pe care o declanșase o simplă plimbare până la benzinărie. Cățelușii lui, acum adevărați eroi locali, primeau afecțiune și atenție de la toți cei prezenți. "Știi," spuse el soției, în timp ce priveau comunitatea adunată, "uneori cele mai mari schimbări încep cu cele mai mici gesturi de curaj." Ea aprobă înțelegând perfect. "Și uneori avem nevoie doar de cineva dispus să se ridice pentru ceea ce este corect." Pe măsură ce soarele apunea încă o dată peste Los Angeles, cuplul se întoarse acasă împreună cu tovarășii lor inseparabili. Cartierul pe care îl traversau părea acum diferit, nu prin schimbarea fizică, ci prin transformarea spiritului comunității. Cățelușii mici, exhaustați dar fericiți după o zi plină de activitate, adormi rapid în locurile lor preferate din casă. Bărbatul, privind la ei, reflectă asupra faptului că cele mai mari victorii nu vin întotdeauna din confruntări fizice, ci din curajul de a înfrunta nedreptatea cu inteligență și determinare. Experiența dovedea că adevărata forță nu stă în mărimea mușchilor sau în capacitatea de a intimida, ci în curajul de a apăra ceea ce este corect și în abilitatea de a uni oamenii pentru o cauză mai mare. Pentru un bărbat care întruchipa duritatea și carisma unui erou de acțiune, aceasta fusese cea mai mare realizare. Nu pentru că a câștigat o luptă, ci pentru că transformase un conflict într-o oportunitate de schimbare pozitivă pentru întreaga comunitate.